Ieri a avut loc la sediul ISJ, ședința Consiliului de Administrație legal constituită, de validare a rezultatelor în urma ultimor două etape care au privit concursul pentru ocuparea funcțiilor de director vacante în urma celor două etapele concursului național. Există o metodologie cadru care stabilește exact modalitatea în care se ocupă funcțiile rămase libere în urma concursului și vă dați seama că la nivelul Consiliului de Administrație s-a respectat tocmai această reglementare. În consecință, există niște criterii eliminatorii, etape eliminatorii, de care se țin cont atunci când se face această decizie, adică cine va ocupa funcția de director în cazul în care aceasta nu s-a ocupat în concurs. În această ierarhie apare și situația în care nu există participant la concurs, direct la concurs, dar care are îndeplinește condițiile, adică aceea de a fi membru CNEME, Comisia Națională de Management Educațional. Noi avem această situație, mai multe situații de genul acesta în județ și am respectat tocmai această reglementare. Cazul de la Clubul Elevilor de la Săboan, dar nu numai, în care, deși nu a participat la concurs, doamna a fost numită pe funcție de director, pentru că a fost singura care a acceptat această funcție și era și membru CNEME. Acești colegii noștri numiți pe funcție de director ocupă această funcție prin delegare și delegarea care este valabilă până la organizarea unui nou concurs, dar nu mai târziu de finele anului școlar 2017-2018. În rest, suntem bucuroși că am reușit să ocupăm aproape toate funcțiile prin concurs, ceea ce oferă o stabilitate directorilor aflați această situație, o stabilitate și o determinare de implicare reală în activitatea unității de învățământ. Suntem absolut convins cu acest corp de director vom putea avea rezultate deosebite la activitatea noastră educațională pe parcursul anului școlar 2017-2018, pe care o dorim un an bun, un an plin de rezultate care să ateste, să reateste valoarea școlii entere. Când veți avea o primă întâlnire cu noi directori? Așteptăm calendarul întâlnirilor naționale. În funcție de acestea, vom hotărâ și întâlnirile la nivelul județean. Oricum, sigur, va fi excepțional întâlnire, dacă nu chiar mai multe, la începutul lunii septembrie.